Florine? Da? Salut! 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 Mai aici, mai prieten, mă, vreți să mă demolați, ce aveți? Se pare că ești demolat, gata. Ce mai faci? Păi uite ce să fac și eu. De când a venit vacanța asta, mă plictisesc acasă. Mi-am propus să citesc câteva cărți bune, dar n-am reușit. E o plictiseală mare. Ia, Florine, ce citești? Educație? Foarte interesant. Acela? Eminescu? Eminescu? Atât de fraged. Fraged ai? Lăsați, nu vedeți că-i vesteși gata. Dar voi așa veseli, unde vă duceți? Ia spune. Cum, nu știi? Nu știu. Mergem la Timișoara! Timișoara? Da, la Congresul Tineretului! Hai, vino și tu cu noi! Dar nu cred că am să mă simt bine acolo. Am auzit că o să fie multă muzică, poezie... Nu știu, cred că nu e de mine acolo. Nu, Florin. Garantăm de data asta nu te vei plictisi. Va fi ceva grozav. Eu știu dacă o să fie așa de grozav. Ți-aduce aminte excursiile care le făceam noi? Plictiseală mare, nu știu, nu cred că am zis. Acum nu va fi așa. Uite programul. Poate o să te convingă. Da. Conferința Moldova. Deși nu cred că o să fie bine. Conferința Banat. Nu. Nu cred. A, da, uite, Josef Igor. E ceva de capul și congresul ăsta, da. Noble Alexander. Da, scris cartea Voi muri în libertate. Da, e ceva de el, dar știi. Ei, Florin, ce s-a întâmplat? Omule, vorbește, ce ai pățit? Conferința Oltenia? Da, conferința Oltenia! Oltenia! Voi vreți să spuneți că și conferința Oltenia are un program de susținut acolo? Da, da, desigur! De ce te miri așa? Atunci... Să mergem la Timișoara! Bine ați venit pe calea imaginii și sunetului, iubiți tineri, în teritoriul conferinței Oltenia. Aici, ca și în întreaga țară, locuiesc tineri și tinere care și-au predat viața Domnului Isus și care și-au propus ca țintă supremă a vieții lor să trăiască spre slava lui Dumnezeu și pentru extinderea împărăției sale. Deși avem case de rugăciune frumoase în Oltenia, totuși, adevăratele podoabe prețioase sunt tinerii. Ei sunt bucuria noastră și viitorul nostru. Tinerii, veseli sau îngândurați, zâmbitori sau triști, de la oraș sau de la sat, toți sunt învăluiți în aceeași aură de o nepotolită dorință pentru realizarea lucrurilor mari în viață. În ei și nu în seifurile marilor bănci este tezaurizată adevărata bogăție a planetei Pământ. Nu este de mirare că pentru sufletele lor se dă cosmica bătălie între forțele binelui și ale răului, fiecare din ele dorind să-și aibă cu orice preț de partea ei. Discutând statistic, pe noi, cei ce iubim binele și dorim propagarea sa cât mai întinsă pe Terra, ne poate cuprinde descurajarea. Masele de tineri iau cu asalt discotecile și locurile de distracție, barurile și sălile de jocuri de noroc. Violența și delincvența juvenilă iau cote alarmante, iar imoralitatea este cuvântul de ordine al zilelor noastre. Dar
Dar Dumnezeu nu gândește statistic. Un singur om care dorește mântuirea constituie un argument suficient de convingător pentru însăși moartea fiului său. Și în ciuda decăderii generale, există tineri sinceri și curați în gândire, demni în comportament și devotați lui Dumnezeu în străfundul ființei lor. În comunități, ei constituie marea noastră bucurie, dar și imensa, uneori neînțeleasa, datorie. În viziunea culesului de afine, Ellen White a descoperit cu tristețe, prin tufele înalte din apropierea carului cu provizii, o mulțime de fructe la care nu ajunsese nimeni la timp și care acum se stricaseră. Aceasta, în vreme ce culegătorii se plimbau încoace și încolo cu coșurile goale, râzând de glume bune sau discutând afaceri. O, nu cumva sunt și azi în marile comunități de oraș sau în localitățile rurale îndepărtate tineri pentru care nu se face nimic, care nu sunt culeși pentru cer și care cu timpul se degradează irreversibil? Cu o asemenea oștire, formată din tinerii noștri, bine pregătiți, cât de curând ar fi dusă în lumea întreagă solia Mântuitorului răstignit, înălțat și care stă gata să revină? Cât de repede ar putea să vină sfârșitul, sfârșitul suferinței, durerii și păcatului? Cât de curând, în locul unui petec de pământ stăpânit aici, ars de păcat și dureri, ar putea copiii noștri să-și primească moștenirea acolo unde cei neprihăniți vor stăpâni țara și vor locui în ea pe vecie, unde niciun locuitor nu zice: sunt bolnav, și unde nu se va mai auzi în veac glasul plânsetelor. Iată suficiente argumente pentru care, în conferința Oltenia, problematica tineretului a fost abordată cu seriozitate. În consiliile naționale ale directorilor de tineret s-au discutat și adoptat diverse strategii și măsuri concrete menite să îmbunătățească activitatea de tineret pe diferite categorii de vârstă. Copilașii, mielușeii turmei lui Iisus, cât de seninele sunt zâmbetele, cât de limpes lacrimile, cât de curate sufletele. Spunea poetul: voi sunteți zorii dimineții, ce scânteie neștiutoare, ce poartă în ei întreg argintul curat al razelor de soare. Are biserica o inimă de mamă gata să simte împreună cu ei și nevoile lor? Învață pe copil calea Domnului și când va crește mare nu se va abate de la ea. Este porunca și totodată făgăduința ce ni s-a dat.
suntem bucuroși să putem spune că în aproape toate comunitățile din conferința noastră, acolo unde sunt fie și doar 2-3 copii, există școala lor de sabat. Iar programele lor muzicale, pregătite cu migală, răbdare și seriozitate de surorile instructoare, sunt printre cele mai gustate de comunitate. Lacrimile, încurcăturile sunt la ordinea zilei, dar nu-i nimic. Vom crește noi mari și veți vedea că ați râs degeaba de noi. Copiii conferinței Oltenia, îl iubim pe Domnul Iisus, păstorul cel bun, ne iubim părinții care ne-au dat viață, iubim de asemenea școala de sabat și pe surorile instructoare care ne învață lucruri prețioase. Să creștem mari, deoarece copilăria este foarte frumoasă, atunci putem să începem să-L slujim pe Dumnezeu și biserica sa încă de pe acum. Mișcarea Explo. O atenție deosebită s-a acordat în ultimii ani mișcării Explo. Dumnezeu ne-a binecuvântat cu o mulțime de copii, ale căror energii inepuizabile biserica dorește să le canalizeze spre cunoașterea și slujirea lui Dumnezeu. Și ce căi mai bune de unire cu cerul pot fi decât contactul cu cele două mari cărți care ni s-au dat? Cuvântul Scripturii și Marea Carte a Naturii. Paginile ambelor cărți sunt răsfoite cu nesați de tinerii Explo. Totul a început cu o idee, apoi, din aceasta, s-a născut un program Explo și primele tabere de instruire. Acolo, viitorii instructori de grupe Explo și-au dezvoltat o imagine mai clară despre adevăratele cerințe și exigențe ale acestei mișcări. S-au născut cluburi puternice la Craiova, Râmnicu Vâlcea, Târgu Jiu, Pitești, Alexandria. Acum exploratorii noștri sunt bogați. Au steag, jurământ, imn și, mai ales, instructori bine pregătiți, pasionați și satisfăcuți de treaba pe care o fac. Liceul Adventist din Craiova. Este o instituție de stat, deci nu una particulară, patronată spiritual de Biserica Creștină Adventistă de ziua a șaptea, Conferința Oltenia, și beneficiază de un corp profesoral în majoritate adventist, care, deși salariat de Ministerul Învățământului, este acreditat periodic de biserică, asigurând astfel o dezvoltare spirituală corespunzătoare a elevilor. Dotat cu săl de clasă și laboratoare, aici se asigură condiții optime de studiu. Apoi, liceul beneficiază de un capelan care încearcă să satisfacă nevoile spirituale ale celor ce învață aici. Ca
Cantina asigură o dietă ovo-lacto-vegetariană. Cu asemenea condiții, nu este de mirare că tot mai mulți adolescenți iau cu asalt porțile liceului în timpul sesiunilor de admitere. Mă numesc Mărșulescu Daniel și am reușit la examenul de admitere la Liceul Adventist din Craiova. În mod deosebit m-a atras corpul profesoral foarte bine pregătit, atât din punct de vedere spiritual, cât și profesional. În al doilea rând, îmi place ambianța creștină ce domnește printre toți elevii liceului. Liceul funcționează pe două profile, real, cu specialitatea informatică, pasiunea mea, și uman. Sunt foarte bucuros că am intrat și doresc să mă apropii mai mult de Dumnezeu, dezvoltându-mi caracterul pentru întâlnirea cu El și totodată să-mi sporesc baza de cunoștințe în vederea pregătirii pentru viață. Viața la liceu cunoaște piscuri de satisfacție și interes când persoane marcante din viața bisericii îl vizitează. Zile speciale, precum 1 iunie, sunt ocazii festive deosebite. Nimeni nu este uitat atunci. Anul acesta, o bucurie aparte a cuprins pe cei care sunt prima promoție de absolvenți ai liceului, care au pătruns în maturitate, încheind cel mai de preț legământ. Liceul este și va rămâne o înaltă școală a dezvoltării spirituale. Potrivit făgăduințelor Scripturii că urmașii lui Iisus vor fi cap și niciodată coadă, ca și pe Daniel și prietenii săi din vechime, Dumnezeu înzestrează și azi pe tinerii bisericii cu înțelepciune și pricepere în diferite domenii. Unii dintre ei hotărăsc că locul lor este într-o universitate și mulți iau drumul Craiovei. Cum te-ai văzut acolo, student, ești și luat pe sus de Asociația Studențească Amicus. Multe salutări din inima Olteniei. Mă numesc Cristian Purnea, sunt președintele Asociației Amicus din Craiova și studiez la construcție anul 2. Asociația Amicus se ocupă cu promovarea principiilor morale creștine printre studenți și prin acțiunile, prin activitățile pe care le-am desfășurat până acum, credem noi că Mântuitorul a fost prezentat într-o lumină care să-i conducă pe studenții noștri către El. Suntem conștienți că mai este mult de făcut. De aceea, în continuare, dorim să organizăm din nou tabere misionare, excursii, seminarii, mese rotunde, întâlniri pe diverse teme, care să-i conducă pe studenții noștri către o experiență pozitivă cu Mântuitorul. Rezultatele de până acum sunt încurajatoare, deși, încă o dată spun, mai este mult de făcut. Dar avem convingerea că prin călăuzirea Duhului Sfânt, lucrarea din mediile studențești va lua amploare.
și credem că studenții de astăzi sunt valoarea bisericii de mâine. De aceea dorim ca tot mai mulți studenți să-L cunoască pe Mântuitorul. Acum, fiindcă suntem la un congres, dorim binecuvântarea Domnului peste toți cei care suntem aici. Și salutul nostru din Craiova și îndemnul nostru este acela, lucrați pentru Domnul, oriunde vă aflați, pentru ca în felul acesta cât mai mulți să-L cunoască pe Mântuitorul. Dumnezeu să fie cu noi, cu toți. Amin. Au fost foarte multe seminarii gustate de studenții adventiști și neadventiști, precum autoacceptarea sau cum să fii liber în dragoste. Din viața studențească craioveană rămân de neuitat și plăcutele concursuri studențești, precum cel din martie 1997, la care au participat studenți din toată țara. Pentru fiecare student care, la absolvirea facultății, părăsește și Amicus, amintirile pline de nostalgie nu se vor șterge niciodată. Neapărat, pentru congresul de la Timișoara, cât mai multe imagini cu mișcarea Explo, cu liceul Petre Paulini, cu Amicusul, o să avem cam mult de lucru. Da? Bună ziua! Bună ziua, pace! Poftim! Numai că, să știi, noi suntem foarte ocupați, avem foarte mult de lucru, așa că să ne spui repede ce dorești. Am auzit că se va face un montaj video pentru congresul de la Timișoara. Aș fi dorit să se vorbească acolo și despre mine. Despre ea? Cam îndrăzneață. Cumva elevă de la liceul Petre Paulini? Nu. Eu nu am avut șansa aceasta, deși mi-aș fi dorit-o foarte mult. Atunci, poate studentă la Amicus? Nu, nici aceasta. Atunci, cine ești? Eu? Eu sunt tânărul anonim din comunitatea locală. Acolo, în comunitatea locală, el, tânărul, constituie sarea și piperul programelor. Îl vei găsi pretutindeni, în corul comunității, cântând cu dăruire imnul înălțătoare și inspiratoare, la grupa școlii de sabat, căutând să dea aripi studiului, descoperirilor, să stimuleze gândirea și să adâncească cunoașterea și prietenia. La amvon îl vei vedea de asemenea adeseori tot pe el, predicând cuvântul, predici bine alcătuite, robuste, rostite din carte și inimă. Programele muzicale există pentru că în comunitate există el. Iar despre lucrarea misionară, ce să mai vorbim? Tinerii sunt aceia care, prin munca stăruitoare și credincioasă, a obținut calificarea pentru cer. Lucrarea vieții lor, îndeplinită pe pământ, este recunoscută în curțile cerești
ca o lucrare bine făcută. Aceasta să fie și lucrarea noastră.